Ce, te mergi după postarea pe fel scuze deranjul din casă. Nu dau. Băvere are poză cu tine! De să caut. Have nici life. What the fuck? Hai în TikTok. Hello, de ce-mi luați pozele? Eu am poza asta pe undeva. Te pup, Sara, ești idolul meu, ești focul meu. De unde era poza? Cine ești? Cine ești și ce... Am avut-o pe close? Ai avut-o undeva poza asta, știu 100%, nu știu unde. O am pe close. Păi cineva care e... Cine ești? Cineva care te cunoaște. Hello from America. Am furat poza de pe close. Cine ești? Da, asta este, am furat poza de pe close. Bine facem. Carol întâi. Cine ești? Nu știu cine ești. Sara, vină mai aproape că-ți zic la ureche să n-audă Gio. Îi dau să citească numai ea. Cine ești, Matei? Să nebun, eu n-am băcut, te fiind cu Cadillac-ul. Deci cine ești? Cine ești? Ce vrei spune? Nu vrea să ne zică cine este. Cine poate să fie? Și să ai și pe close. Deci, Eu n-am Cadillac Geo, dar sunt sigur că îți place un X5. sigur. Sigur că îți place un X5. Cine ești? Deci, Leo. Cred că Teo e, frate. Bine fac, nu știu, haide, zi mai departe. Așa, asta e o fată, pas din tabără, va arăsa așa. Asta e fosta gagica lui... Nu zic că îi spun doar la Geo, dar n-a venit aproape. Hai, spune! Cred că am venit prea aproape. Spune că să moare dacă îi zic lui Sara, mai eu mă uit. Mă jur. Bine fac, frate, voi ce faceți? Am o aluniță. Nu, am încercat și să trag de ea, nu merge. Mai stai puțin că vin ca să vă țin pe jar. Hai că... Mersi. Eu cred că e Haide, Leo. spune, și eu cred că e Leo. Mersi, Alin. E la mare, vede. Au plecat? Mersi. Și atunci, de cine mă întrebai? Zici că știa unde. Nu știu. Păi dar ce, au plecat toți, a plecat decât Leo? Leo, Marcu, cred că și Hâncu. În care scară de bloc sunteți să-mi iau un Uber să vin... Ai, vere! Ce ai face, mama ta? Ce cu mama mea? Bună! Nu acceptăm boschetare în live. E bine, mama, am la muncă. Ce se întâmplă? Borcan. I'm sorry. E la mine încă e zi, frate, dar mulțumesc. Deci cine ești? Cred că ai ști și după live, fii atent. Nu ești.
I got Versace. I'm fucked up, please, Ghidon. Ne spui, te rugăm frumos cine ești. Te rugăm frumos. Please. Chiar Dar nu mai știi conturile alea cu mine. Da, și cu mine. Și cu tine, dar nu zicea că s-a omorât, că nu știu ce la 14 ani. Repede vă cipesc. Vezi că e roleplay, nu știu ce e aia. Niște Pinocchio. Am niște condiții. Și a pus altă poză cu tine. Cu asta unde o ai? Sărat. Ce condiții? Păi cineva care chiar e factorul ăla, toate părțile cât e salvate. Ai zine condițiile. Trebuie să te bag cu mine live, să te văd. Eu nu mai am poza aia de dar nici am avut-o, da, dar de foarte în iarnă am avut-o pe asta. Eu sunt coșul tău de gunoi seara. Până și-a scos aia.